Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Mihai Daniel, bun venit pe canalul meu, bun venit la știrile cripto. Astăzi, 13 aprilie, 13 sună periculos, însă 12 a fost mult mai periculos decât 13. Astăzi, comparativ cu ieri, până la momentul acesta, pare doar o zi banală. Însă voi începe știrile cu un avertisment către voi și un apel din nou. Atenție la leverage. Leverage-ul nu este o jucărie. Leverage-ul este foarte periculos și, deși iluzoriu, pare că vă poate aduce beneficii mari, în realitate el poate aduce prejudicii mai mari decât vă imaginați. Da? Deci atenție la leverage. Pentru cei ce nu știu ce este leverage-ul, dar se joacă cu el, este de exemplu când intri pe Binance, pe Futures și în loc de 1x ai Isolated sau Cross și ai 3x, 10x, 15x, 100x și așa mai departe. Sunt foarte mulți oameni cu apetit pentru risc care nu înțeleg că pericolul este o chestiune de timp. Poate câștigi un trade sau două cu leverage, dar la un moment dat plătești facturile. Așa cum titlul acestui articol spune și eu vreau să vă zic. Ethereum short term pain sau long term gains. În engleză tradusă în română zice așa: Ethereum durere pe termen scurt sau profitabilitate pe termen lung. Ideea este următoarea: dacă sunteți în poziții pe spot sau pe futures, fără leverage, da? Dar de preferat pe spot, nu ați pierdut nimic decât dacă vindeți. Nimeni nu pierde nimic decât dacă vinde. Cei care au avut Bitcoin cumpărat în 2021 la 69.000, dacă n-au vândut, n-au pierdut. Pe tot bear market-ul, pe toată căderea. Deci dacă nu vinzi sub prețul la care tu ai cumpărat, nu ai cum să pierzi. Dacă ți-ai făcut diligence-ul, dacă ai ales niște asset-uri care sunt calitative, care au volum, care au utilitate, care fac sens, da? E o chestiune de timp. Psihologic este foarte greu să fii pe minus și îl simți de parcă acel minus este real. La fel cum este foarte ușor să fii pe plus imaginar, dar să nu încasezi profiturile. De ce a căzut Bitcoin ieri sub 67.000? Răspunde la întrebarea asta o firmă de analiză pe blockchain. Conform articolului postat de cei de la Sentiment, Bitcoin a căzut sub 67.000 de dolari pentru că au fost lichidări, da, pe futures de peste 850 de milioane de dolari, iar S&P 500 și aurul au avut de asemenea corecții din cauza CPI și a inflației. Da? Datele din economia americană nu au fost tocmai bullish, da? Iar piața a avut o reacție. Însă, nu uitați că ceasul ticăie. Bitcoin mai are câteva zile până la halving. Nu suntem în bear market, da? Iar genul ăsta de corecții, chiar dacă au lipsit, uite că au venit, pentru că erau oameni care credeau că totul va fi verde, green, bullish, nimic nu se poate întâmpla și uite că se mai întâmplă chestii neplăcute. Chiar dacă am făcut un short ask, chiar dacă am postat pe Twitter, încă o dată vorbesc despre această știre, l-am văzut live pe Twitter. Un trader care a pariat noaptea trecută pe Binance, pe Pepe, da, cu 3X, și-a pierdut agoniseala din ultimii ani, strângea banii din 2017 și tot acesta spune că nu are în contul bancar nici măcar 1000 de dolari. Ocazie cu care vă zic, nu vă jucați chiar cu toți banii, nu riscați să rămâneți pe drumuri, nu vă jucați cu banii împrumutați, da? E gambling pe futures, este gambling. Sunt momente când poți folosi cu cap leverage-ul, dar pentru marea majoritate a oamenilor, leverage-ul este la fel cum te duce la casino și te crede că poți să-ți faci un mod de viață din asta, să-ți întreții familia, nu știu ce. Nu merge. Dragilor, dacă la un moment dat o să vă întrebați, domnule, dar unde e Bitcoin-ul, să știți că e la BlackRock. Conform unui raport făcut în 11 aprilie 2024, cei de la BlackRock dețin 269.000 de 314 Bitcoin, ce valorează aproape 19 miliarde de dolari. Acum, pentru cei naivi care cred că BlackRock a cumpărat acum la 70.000 toți Bitcoin-ii ăștia, vă spun, sunteți naivi.
BlackRock-ul avea acești bitcoin cumpărați cu mult înainte, probabil, sau nu neapărat cumpărați, da? Știți că v-am arătat pe top 100 de adrese că sunt unele adrese care n-au vândut niciodată, n-au mișcat niciodată, da? Sunt acolo de o eternitate. Dacă BlackRock-ul ar fi cumpărat acum, de când a început cu ETF-ul, de 19 miliarde de dolari, prețul Bitcoin ar fi fost altul, pentru că 270 de miliarde de Bitcoin reprezintă o cantitate uriașă, aproape jumătate, de exemplu, din toți Bitcoinii care sunt pe Binance. Gen, știți ce zic? Adică deodată așa are BlackRock cu Bitcoin. Trebuie să fii cam naiv să crezi treaba asta. O balenă a cumpărat acum câteva ore 121 de milioane de dolari echivalent în Bitcoin. Așa sună titlul articolului. Nu știu dacă chiar acum câteva ore. M-am raportat eu că articolul e de 4 ore, este de astăzi, da? Imaginați-vă cum e să fii acea balenă. Gen, imaginați-vă că mulți oameni, când au o corecție de 10% la un portofoliu de, nu știu, 10.000 de dolari și au 1.000 minus, sunt privezi după ochi, după aia, agitați, terminați. Ei bine, imaginați-vă ce simte o balenă, da? De exemplu, dacă Ethereum are o corecție de 10%, la 120 de milioane, balena vede cu 12 milioane de dolari mai puțin. Oare cum o fi să fii balena aia? Bineînțeles că oare cum o fi să fii balena și să facă piața o creștere de 20%, da? Să vezi 24 de milioane. Altceva, da? Dar emoțiile sunt acolo, indiferent că ești micropește sau că ești balenă, emoțiile există întotdeauna. Dragilor, sunt Mihai Daniel și vă mulțumesc că vă uitați la mine. Alături de mine sunt cei de la Red.pay, sponsorul știrilor de la ora 19, un crypto wallet cu un card Visa Platinum Business, aș spune unul din cele mai șmechere produse care există pe piață. Oamenii, feedback-ul este un extraordinar. Odată ce ajung să înțeleagă cum funcționează acest card și faptul că tu în el îți deții banii tăi, e ca și cum ai avea MetaMask cu card sau ca și cum ai avea Trust Wallet cu card. E ceva ce vis, da? Vis. Din perspectiva cash-out-ului, din perspectiva încasărilor, din perspectiva a cheltuit banii. Se instalează foarte ușor, are KYC. Au 50 de milioane fond de garantare pentru fondurile depuse pe platformă. Au 100 de mii de dolari limită de payment, ceea ce este huge, adică huge. 100 de mii de dolari pe zi e ceva enorm. Cei care aveți și cardul, pe care vi-l recomand, e un card foarte șmecher, puteți să retrageți de la bancomat până nebuniți. Adică dacă găsiți bancomate cu 100 de mii de euro într-o zi, puteți retrage banii aceia. Așa că dacă nu l-ați instalat încă, dacă nu l-ați activat, aveți linkul în descrierea acestui clip. O să apară acum și o imagine pe ecran unde scrie comandă cardul Red.pay, cel mai șmecher card cripto posibil.